Condus în ultimii ani de viață a fost locul ales de un bărbat de 42 de ani pentru ultima sa decizie, aceea de a părăsi această lume care a adus doar necazuri și suferințe. Era sufocat de datoriile la bănci și chiar dacă nu lăsa să se vadă, se frământa și pentru un incident petrecut la muncă. Alina Nicodin ne spune mai multe, ne întoarcem la Iași. Alina. Câțiva colegi care intrau aseară în tura de noapte l-au găsit pe Vatman, însă nu au putut să-l mai ajute nici ei și nici medicii smurd. Reprezentanții regiei de transport spun că bărbatul era angajat de 15 ani, dar nu a avut probleme deosebite în afara unui accident petrecut la sfârșitul anului trecut, când a rănit o persoană. Omul nu s-a plâns nimănui de problemele care îl măcinau, deși era copleșit și de griji financiare. Avea proprire pe salariu din cauza unor credite neachitate și nu putea trăi din cei 1200 de lei pe care îi câștiga. Vatmanul a venit aseară la serviciu, deși se afla în concediu de odihnă. A intrat în depou, a schimbat câteva cuvinte cu colegii și apoi și-a făcut de lucru în tramvai. Câteva minute mai târziu a fost găsit fără suflare. A fost un salariat care nu a creat probleme deosebite și a îndeplinit atribuțiile de serviciu în mod corect. Tocmai de aceea gestul său pare a fi inexplicabil. Poate pentru colegi gestul bărbatului nu are nicio explicație, dar de fapt omul era chinuit de gândul datoriei de 5.000 de lei pe care nu mai reușea să o achite la bancă. În plus avea de plătit și o pensie alimentară pentru cei 2 copii ai săi care rămăseseră în grija soției sale după ce au divorțat. Avea datorii la unele instituții financiare, avea popriri pe salariu ca urmare a unor notificări a unor executori judecătorești. S-a întocmit dosar penal de moarte suspectă. Nu sunt suspiciuni până în prezent cu privire la săvârșirea unei fapte penale. Urmează a se efectua necropsia pentru a se stabili exact cauzele decesului. Cum bărbatul nu a lăsat niciun bilet de adio, cade în sarcina polițiștilor să afle ce l-a împins la sinucidere. În căutarea răspunsurilor, ei vor sta de vorbă inclusiv cu fosta soție a bărbatului, poate știe ea ce l-a păsat atât de tare.